Tuturor, eu sunt Cristi și astăzi suntem alături de David. Bună! Și o să facem un match de Free Fire. Da. Da, e ready? Haide. Haide. Bună de meu? Da. Așa. Uitați să apăsați un buton de like și un buton de subscribe. Și poate și un coment cu ce mai vreți să jucăm. Da. Hai să strângem 3 like-uri. 3 sau 4 like-uri. La ultimul episod, adică la cel de ieri, am strâns 4 like-uri. Și vă mulțumim enorm de mult. Da. Mâine poate să fac un live pe YouTube, nu sunt chiar sigur, dar poate chiar o să fac. Așa că activați clopoțelul ca să fiți primii. Nu te spune. Așa. Așa, deci începem acum. Haide. Bine. Ok. Oh. Ok, deci ăsta e skin-ul meu. Da, și al meu e ăsta. Simplu. Bă, nu, asta nu e. Al meu nu e simplu. Și nici al meu, dar eu nu întreba pe arătarea în ideea. Păi eu am descărcat-o full. Unde ești? Am urcat până sus. Uite-mă, uite-mă. Uite. Da, am văzut că am de ce să văd tenisul. Nasoalete. Sper că poate câștigăm meciul acesta, nu? Da, pentru că ne dă cu boți, că nu avem level mare. Mai eu am. Am 14. Da, eu n-am. Și poate o să facem și niște episoade de PUBG, cine știe. Da? Eu zic să sărim, da. Vrem să... Hai să vedem. Unde e? E sus. Nu e sus. Așa. Eu știu exact unde vreau să mă duc. Da? Am încercat să vin cu aia mare. Vedem, eram dacă era mort. Uite, am mai văzut pe cineva. Ok. Vreau ia tu arma aia de aici. Vreau după aia. Bine. Ia și tu Stați să ăla. pun asta aici. Așa. Ce? Asta. Să nu se pune acolo de ea. Ok. Și nici ce? Asta dă dar fum, nu explodează. Stai. Vai, că e cineva aici. LOL. Cu ce să sperăm? Nu bine, n-am. Ce să sperăm? Tu ce speri? Uite. Gata, mă duc acum după el. E că de să vin și cu tine. Gata, am și cu ce să sperăm. Eu îl văd, i-am dat, gata, e jos. E jos? Da, hai. Da, nu e jos, da, e la pământ. Bun, mă. Ok. Nu avea cine știe ce, avea doar o armă. Unde ești? Nu știu acolo. Ok. Auzim. Nu? Da, clar o să ne auzim.
Da. Să nu mai amintesc. O să mă uit. Hai să mergem la mașină. La mașină. Bă, Ah, ia stai puțin. de ce? Mi-a fost un bug. Ce bag? Păi, nu te... Bă, ieși din mașină că am aflat un bug. Nu. Ce bag, mă? Băi, bagul meu nu vrem cu tine, bagul meu. Da. Era logic. Uite, vezi? Ai trecut pe lângă mașină. Era invizibil. Hai, mă, conduc. Fac ce vreau, mă bag cu cineva. Lasă, că la uite. De fapt a fost al meu. Urcă mașina. Hai, că am mai văzut pe cineva și... Încă unul jos. Nu, unul peste deal, mai sunt doi peste deal. Mă dai seama ce să trag. Ia monetă de aia. Mamă, nu m-am gândit cu help. Hai repede la mașină. Conduci mai bine decât conduc eu. Bă, Era o ironie. Wow, 6 minute. ok. Nu fost și mi-am găsit și arme și tot ce am. Și... Am și o nevoie de gloanțe. Păi, Păi am găsit o motocicletă. puteai să ne ducem în casă. Să ne dăm în casă să ne găsim, Apropo, motocicleta e a mea. să găsim cu ce să... Ok, motocicleta e a mea. Da, dar vin de casă și ia-ți ceva. Să văd cum fac. E în fața mea. Da, în voie. Mort. Poate găsesc de... Ce? Nu, vino repede. Ce ai făcut, mă? M-a omorât unul. Mori, bravo. No. Da, unde? S-a murit ăsta. Mersi mult. Am înțeles. Asta a fost videoclipul. Eu am fost Cristi. Eu a fost David. Și noi ne revedem data viitoare. Vă pup, pa, pa.